Pe parcursul istoriei tot timpul au loc crize. Crize și mondiale și războaie și drumuri cruciale. Deci toți, la un moment dat, suntem impuși pentru a lua o decizie importantă. Și iată această criză care a început în 2010. Slavă Domnului că din punct de vedere astral, anume în 2017, această constelație astrologică s-a finalizat. Ce înseamnă asta? Zi-mi, te rog. Deci acum vom urma consecințele acestor crize și ne vom adapta la alte cicle noi. Asta e de bine sau de rău? Pentru Republica Moldova este de bine, mai ales că stabilitatea despre care ați menționat acum, după părerea mea, va avea loc peste două mandate, începând cu 2025-2026. Ah, dar acum ce se va întâmpla? Deci vor avea loc anume acele modificări și vor pleca acele situații negative sau destructive sau momente care deja au ieșuat, care nu mai sunt valabile, care nu sunt legale, care nu sunt corecte, mai bine zis. Dacă să o luăm așa în sens politic, vom avea schimbări? Fiindcă suntem în an electoral, se va răsturna cumva situația și tabla de șah tremură puțin? Aș putea spune că vom avea parte de mari surprize. Ah. Așa.